Namaste! Bine ai revenit la a doua sesiune de meditație din această săptămână de 7 zile de meditație. Haideți să începem direct cu meditația, dar nu uita să faci pașii pe care i-am menționat la ziua întâi, adică ieri. Înainte să te așezi pe pena de meditație cu mine, să îți alegi din nou locul tău preferat în care ai meditat și data trecută, îți aprinzi o lumânare, un bețișor parfumat și dacă simți că există tensiuni mentale sau stres, să începi să scuturi corpul, să respiri puternic și să eliberezi ceea ce nu îți servește acum. Asta ne va ajuta să pășim în spațiu de liniște, de pace interioară mult mai rapid. Dacă ai făcut asta, să începem să ne relaxăm. Inspirăm pe nas, expirăm pe gură, inspirăm pe nas, expirăm pe gură. Și ultima inspirație, pe data asta inspirăm profund, umplem plămânii cu aer și expirăm cu sunet. Expirăm cu sunet. Și simțim cum tot corpul ni se relaxează. Stăm în spațiu de prezență, de awareness. Și începem să ne relaxăm. Relaxăm capul. Relaxăm umerii. Relaxăm brațele. Relaxăm pieptul. Relaxăm abdomenul. Relaxăm picioarele. Dăm voie tot corpului nostru să se relaxeze. Inspirăm, expirăm și simțim cum corpul ni se relaxează. De data asta vom lucra cu acceptarea. Inspirăm, expirăm. Și coborâm cu intenția în spațiul inimii. Ca un portal care se deschide în interiorul nostru, în inima noastră. Și ne oferă acces la o profunzime de sine. O profunzime care trece de granița, de limita timpului în care ne aflăm. Și poate să meargă până în trecut, în viitor, în alte planuri. Și prin acest portal al inimii prin care trecem, vreau să-ți imaginezi că ajungi într-un spațiu din copilărie în care ai simțit pentru prima dată că nu te accepți sau că nu ești acceptat de ceilalți. Lasă să vină către tine momentele în care tu ai vorbit cu tine mai puțin plăcut și ai simțit că te judeci, că greșești, că nu iei decizii bune, că nu ești suficient de frumos, de frumoasă. Lasă să vină aceste momente către tine și respiră și observă ce se întâmplă.
Dacă poți să privești de sus, ca un observator, să privești ca la un film, în care să observi în interior, în exterior, cum ai vorbit cu tine în anumite momente ale vieții tale. Anumite momente din copilăria ta. Ce ți-ai spus când ai greșit. Asta să vină către tine momente din adolescență care ai simțit că nu ești acceptat, acceptată, în care tu nu te-ai acceptat pe tine. Poate că nu ți-ai acceptat corpul, ți-a fost greu să înțelegi de ce ți se întâmplă ție anumite lucruri, ai judecat viața. Observă momentele în care ai avut astfel de comportament cu tine. Și lasă să vină către tine momente recente în care nu ai acceptat ce se întâmplă, nu ai acceptat prezentul, nu ai acceptat deciziile pe care le-ai luat, nu ai acceptat unde ești în viață, ai simțit că te critici, că te judeci. Simte cum din inima ta un val de energie, de lumină albă, plină de iubire și acceptare, se duce mult, mult, mult în trecut, până când ajunge la primul moment din copilărie în care ai simțit că nu te accepti. Și curăță, dizolvă toată această critică interioară, răutate, neacceptare de sine, judecată, toată vocea interioară critică. Simte cum se dizolvă. Și simte cum copilul tău interior este învăluit în iubire și în acceptare. Și cum îl accepti, o accepti, cu toate deciziile bune sau mai puțin bune pe care le-a luat, cu toate defectele, cu toate calitățile, cu toate problemele. Suntem într-un spațiu total de acceptare, nu mai vrem să schimbăm nimic. Accept cine sunt. Accept cine am fost. Accept ceea ce am devenit. Și simte cum corpul tău se relaxează din ce în ce mai mult. Copilul tău interior este acceptat. Simte cum critica, judecata se topesc. Și cum nu mai ai nimic de demonstrat nimănui, cum ești eliberat de a demonstra orice părinților, societății. Pentru că ești în plină acceptare de sine.
Continuăm să mergem la adolescenta interioară și simțim cum o acceptăm în totalitate, cu deciziile pe care le-a luat, cu umbre, cu dureri. Cu tot ce a experimentat. Înțeleg prin ce ai trecut. Te accept așa cum ești, cu tot ce ai experimentat. Simte cum se relaxează corpul și cum se instalează o stare de liniște în această acceptare de sine. Cum nu-ți mai dorești să fii perfectă, să demonstrezi nimic, nu. Și doar îți dorești să fii într-un spațiu de liniște și acceptare de sine. Simțim cum această acceptare vine până în prezent. Cum energia se coboară fix deasupra ta în acest moment. Și corpul ți este învăluit într-o stare totală de acceptare. Accept locul în care mă aflu, situația în care mă aflu. Accept ceea ce văd, ceea ce simt în acest moment. Nu mai încerc să fug, nu mai încerc să mă învinovățesc, nu mai încerc să caut. Sunt prezent, prezentă și accept. Accept tot ceea ce sunt, tot ceea ce gândesc. Accept deciziile pe care le-am luat. Și simte cum din starea asta de acceptare, de liniște, se trezește o nouă emoție. Este emoția de liber arbitru. Este o stare de inner freedom, libertate internă. În spațiu de acceptare, nu mai avem nevoie să demonstrăm nimic nimănui. Și atunci, ni se deschide o nouă oportunitate de a lua decizii pentru noi. Și lasă să vină către tine acum o situație, o întrebare, o nevoie, ceva unde ai nevoie de un răspuns, o decizie pe care să o iei. Și vizualizează în fața ta o poartă, o ușă pe care pășești
Și în acest spațiu este o zonă de totală libertate, cu multe opțiuni, oportunități. Vizualizează cum se simte să fii în fața acestor oportunități, opțiuni disponibile pentru tine. Și revină la întrebarea ta. Pune întrebarea în gând și vizualizează ce drum se deschide pentru tine sau ce auzi, ce vizualizezi când pui această întrebare. Dacă ai mai multe întrebări, poți pune mai multe întrebări. Îmi sta câteva secunde aici, în acest portal, în acest spațiu de liber arbitru în care putem să acționăm, să luăm decizii așa cum ne dorim, în profundă stare de libertate și acceptare. Încă câteva respirații aici. Dacă ai primit întrebările, dacă ai primit răspunsurile, dacă au venit răspunsurile către tine, inspirăm, expirăm. Ne îndreptăm înapoi către poartă. Ușor, ușor revenim în spațiul inimii din această poartă și respirăm din nou. Simțim energia acceptării de sine în jurul nostru, în interiorul nostru, în inima noastră. Respirăm aici și integrăm cum se simte în câmpul nostru energetic acceptarea de sine. Mă accept așa cum sunt. Mă accept pentru ceea ce am devenit. Accept locul în care mă aflu în viață. Și îmi recunosc libertatea interioară și posibilitatea de a alege în fiecare moment drumul pe care să merg. Încă 2 respirații, să integrăm și să simțim această energie. Energie puternică de acceptare. Simțim cum, acceptându-ne pe noi, ne crește vibrația, frecvența și cum ni se deschid noi oportunități.
Ușor, ușor ne mișcăm corpul stânga-dreapta. Aducem palmele împreună, Namaste. Creăm puțină căldură între ele. Putem să masăm inima, capul. Să ne mișcăm, să ne îmbrățișăm. Și apoi să finalizăm cu un Namaste. Mulțumesc pentru timpul acordat și pentru că ai venit astăzi aici să faci această meditație împreună cu mine. Să-ți fie de bine și ne vedem curând.